Dacă nu ai avea nevoie de un detector de minciuni, dacă cunoștințele tale despre psihologie și comportamentul uman ar fi suficiente pentru a-ți da seama dacă oamenii spun adevărul. Unii oameni sunt născuți în mod inerent cu capacitatea de a vedea un minciunos. Alții studiază și practică ani de zile înainte de a se putea baza pe dezonestitatea lor. Bine, suntem pe cale să vă oferim un curs rapid despre cum să identificați un minciunos. Iată 10 dintre cele mai evidente semne. Evazitate. Un studiu asupra minciunii arată că evazitatea este când o persoană îți răspunde cu s-ar putea, nu știu sau nu mi-amintesc. În ceea ce privește minciuna, este steagul roșu, cu siguranță. Inconsecvență. Minciunoșii nu își pot păstra povestea corectă, la care se referă practic psihologii atunci când spun inconsecvență. Studiile au dovedit că este un mare semn al minciunii. Este o tactică obișnuită folosită de polițiști în timpul interogării. Îi cer suspectului să-și repete povestea din nou și din nou, în speranța de a pune găuri în ea atunci când anumite detalii sunt inconsistente. Simulează expresii faciale. Deși acesta este un alt semn uriaș al minciunii, este foarte greu să-ți dai seama. De ce? Pentru că unii mincinoși sunt foarte buni la acțiune. Un studiu a arătat că numai anumiți mușchi faciali sunt activați atunci când oamenii se confruntă cu o fericire autentică. Nu-și pot spune povestea invers. Dacă vă îndoiți vreodată că cineva spune adevărul, cere să-și spună povestea invers. Studiile arată că, atunci când oamenii mint, au probleme cu povestirea versiunilor false a evenimentelor inverse, crescându-le presiunea. Aceasta înseamnă, practic, că creierul minciunosului lucrează mult mai mult decât cel care spune adevărul. Atunci când îi cereți unui minciunos să-și spună povestea înapoi, acest lucru ar putea face să trimită ochii dintr-o parte în alta, lăsându-l în imposibilitatea de a-și păstra povestea corectă. Incapacitatea de a privi în ochi. Acesta trebuie să fie unul dintre cele mai evidente semne ale unui minciunos și este nevoie doar de un pic de atenție pentru a vedea. De ce este acest lucru adevărat? Revenim la evazitate. Ei nu pot răspunde la întrebări neașteptate. Așa cum am menționat anterior, mincinoșii își folosesc creierul mult mai mult decât cei care spun adevărul. Oamenii cinstiți nu trebuie să se gândească prea mult la ce ei spun, că pur și simplu spun adevărul. Mincinoșii, pe de altă parte, inventează povești întregi și situații clare din propria lor imaginație. Uneori își planifică răspunsurile și poveștile cu mult înainte. De aceea, atunci când le punem întrebări aleatorii neașteptate, de multe ori îi surprindem. Este o altă tehnică pe care poliția o folosește adesea, pur și simplu întrebându-i ce purtau sau ce au mâncat, ar putea fi suficient pentru a lăsa un minciunos bâlbâindu-se. Microexpresii. Cercetătorii au arătat că expresia feței este legată cu emoții autentice, care durează doar câteva milisecunde, ca regulă generală. Alte expresii sunt de obicei expresii extrase mai lungi, au șanse mai mari de a fi false. Un minciunos, în esență, încearcă foarte mult să arate tuturor ceea ce simte, spre deosebire de sentimentul real al acestor emoții. Problema este că aceste microexpresii autentice sunt foarte greu de observat, uneori sunt imposibil de văzut, deoarece vin și pleacă cât ai clipi de repede. Clipirea. Nu există o modalitate mai ușoară de a observa ceea ce psihologii se referă la emoție de mască. Doar luați notă cât de des clipește. Cercetătorii au arătat că clipirea frecventă este legată de emoțiile mascate. Dacă clipește des, este un semn clar că minte. Expresiile faciale, iar emoțiile lor nu se potrivesc.
Acest lucru este ceva ce majoritatea dintre noi suntem familiarizați. Uneori oamenii ne dau o atmosferă ciudată, deoarece emoțiile și expresiile faciale par complet deconectate. S-ar putea să zâmbească atunci când limbajul lor pare trist, sau viceversa. Aici arată că acesta este un steag roșu major atunci când vine vorba de jocul minciunii. Avocatul diavolului. Acum intrăm pe teritoriul expert. Ar putea fi greu de realizat, dar este un mod minunat de a vedea un minciunos. Dacă îi place ceva anume, dar aveți o suspiciune serioasă că sunt de fapt îngroziți de acel lucru, tot ce trebuie să faceți este să jucați rolul avocatul diavolului și să-i spuneți cât de înfricoșător credeți că este acel lucru și situații în care ați fost îngrozit. Probabil că vor fi de acord acum, la un anumit nivel. Tot ce trebuie să faceți este să comparați acea afirmație cu ceea ce au spus inițial despre afirmație. Care pare mai autentică? Răspunsul ar trebui să fie destul de evident. Aceasta este o tehnică care a fost susținută de numeroase studii. Ia spuneți, voi ați fost prinși cu minciuna? Cum? Sau poate aveți o altă metodă de a descoperi minciunosul? Lăsați în comentarii, m-aș bucura mult și sigur vă voi răspunde. Nu uitați să vă abonați și să distribuiți videoclipul. Vă mulțumesc! Pe curând!